Și nu poți să știi, nu. Настюш. Ты ладно, ладно. Ладно, давай. Давай. Хорошо, давай. Arată telefon. Ia, vezi? Aici stai telefon. Pe telefonul ăsta a sunat Max. Max a spus că vine în spăței. Dar eu am spus că la un gen și Max a zis că пошел нахер. Ai înțeles? Și Andrei, merge diplomul ăsta la normal? Ce zic că eu am să filmat. Și locomotiva aceea merge normal? Nu filmează. La bălța s-o schimbați. Nu-i nevoie de mine. Hai, bun. Bun, drum bun. Настя. Настюш. Să viu colțul în fața ei. Настюша, я Turcea mașină. Настя, тише noi. Bătrân. Noi nu ne întresim și așa. Și că stări să fac pilot, vezi? Mine не așa. Я понимаю. Eu scoptil de tot. Hai să cântăm. Cântăm? Настя. Cântăm cu două mobile în mână. Hai. Настя, cântăm? Serios. Gu. Nu pune în gură. Caca. Aici sunt într-adevăr caca. Танец живота. Ia cu un telefon. Настя, hai să cântăm. Настя, hai, Așa, eu cântăm. Da, cântăm? Hai să cântăm. Gâști. Ga. Vreți la baltă? Da. Nu le voi, nu. E că așa, dacă nu dă voi în gură, așa? Lasă, tată, lasă. Lasă. Она пёр. Настюша. Hai să cântăm. Ba. Nu pune gură, nu. Hai să cântăm. Cântăm? Dai telefonul și nu vrem, da. Eu nu o să Nu știu cum spuneți. Cu vibrație. E zicea, nu.